Bună, dragii mei, și bine v-am găsit sau regăsit pe canalul meu. Astăzi pregătim ceva dolce pentru Halloween. Vom pregăti împreună aceste brioșe monstruleți. Începem prin a bate 180 de grame de unt la temperatura camerei împreună cu 180 de grame de zahăr, până când zahărul se încorporează în totalitate cu untul. Apoi adăugăm coaja rasă de la un lime, puțină esență de vanilie și amestecăm până se încorporează toate ingredientele. Apoi adăugăm pe rând 3 ouă, amestecând bine până când oul este încorporat cu untul. Iar după ce am adăugat al doilea ou, adăugăm aproximativ un sfert din cantitatea de 180 de grame de făină necesare pentru această rețetă, pentru a ne asigura că nu tăiem untul. Iar apoi continuăm cu al treilea ou. Apoi adăugăm și restul de făină și o încorporăm cu untul. Adăugând și o linguriță de praf de copt. Și amestecăm până se încorporează bine toate ingredientele și obținem o compoziție netedă, fără cocoloașe de făină. Apoi adăugăm compoziția în 12 forme de brioșe, împărțind-o cât mai egal posibil. Și ne asigurăm că nu umplem formele mai mult de 3 sferturi. Apoi adăugăm 3 afine în fiecare brioșă. Eu am folosit afine congelate, pe care le-am decongelat în prealabil și le-am scurs de excesul de apă. Însă puteți folosi și afine proaspete. După ce am adăugat afinele, dăm tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 12-15 minute. Iar după ce brioșele s-au răcit, facem crema. Adăugăm 250 de grame de unt la temperatura camerei într-un bol, iar apoi începem să-l batem bine până când devine cremos. Când untul începe să se deschidă ușor la culoare, începem să adăugăm treptat zahărul pudră. Eu pentru această cantitate am folosit 400 de grame de zahăr pudră. Amestecând bine după fiecare dată ce am adăugat zahărul, pentru a mă asigura că încorporez tot zahărul și nu am cocoloașe de zahăr. Apoi am adăugat puțină esență de vanilie și colorant alimentar gel. Acesta l-am adăugat treptat până am obținut culoarea dorită. Apoi am transferat crema de unt într-o pungă de patiserie. Iar apoi am decorat brioșele. Iar la final am decorat cu bombonele. Eu am folosit mai multe accesorii cu diferite modele pentru a obține, să zicem așa, diferite texturi de blană. Dacă v-a plăcut această idee, nu uitați să lăsați un like și un comentariu. Iar dacă doriți să vedeți mai multe idei pentru acest maraton de Halloween și nu numai, nu ezitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați de fiecare dată când postez o rețetă nouă.